Există locuri în Carpații românești unde, dacă asculți cu atenție, pădurea tace prea mult. Nu cântă păsări, nu foșnesc frunzele, nu troznesc crengile sub pașii animalelor. Doar tăcere. Și tocmai această tăcere a pus pe gânduri pe oamenii de știință, pe istoricii și pe cercetătorii care au studiat documente medievale vechi de sute de ani. Pentru că în acele hărți, în acele cronici, în acele pergamente îngălbenite de timp, au găsit ceva șocant. Sate întregi, comunități înfloritoare, mii de oameni, dispăruți, fără urmă, fără explicație clară, dintr-o dată ca și cum pământul i-ar fi înghițit. Azi vom vorbi despre unul dintre cele mai tulburătoare fenomene din istoria medievală a României. Dispariția masivă a populației din pădurile și văile carpatice, un mister care a durat secole și care, până la urmă, își are răspunsul său. Dar nu înainte de a trece prin pagini de istorie care îți taie răsuflarea. Dacă rămâi cu noi până la capăt, vei înțelege nu doar ce s-a întâmplat, ci și de ce această poveste contează mai mult decât crezi pentru înțelegerea lumii în care trăim astăzi. Să începem de la începuturi. Secolul al XII-lea. Transilvania era un teritoriu în plină efervescență. Regatul Ungariei își extindea autoritatea spre est, dincolo de munți, și cu ea veneau colonizații, organizarea administrativă, noile așezări. Pe versanții Carpaților meridionali și ai Carpaților orientali existau deja comunități românești vechi, descrise în documentele vremii ca vlahi, oameni care trăiau în sate risipite prin văi, care creșteau oi, care știau fiecare potecă din pădure, care aveau legile lor nescrise, obiceiurile lor, credințele lor. Era o prezență discretă, dar solidă, a acestor munți. Documentele maghiare din acea perioadă îi menționează cu regularitate. Silve Blacorum, pădurile românilor. Terra Blacorum, pământul românilor. Aceste formule juridice spuneau ceva simplu și clar. Oamenii ăștia erau acolo, aveau drepturi, aveau teritorii recunoscute. Și totuși, ceva s-a schimbat. Ceva dramatic și rapid. În mai puțin de 2 secole, o mare parte din aceste comunități pur și simplu nu mai apar în documente. Unde au dispărut? Ce s-a întâmplat cu ei? Răspunsul nu e simplu și nu e unul singur. E o combinație de factori care s-au suprapus ca niște valuri, unul după altul, lovind aceeași coastă, și care au schimbat pentru totdeauna fața demografică a munților noștri. Primul val a venit din direcția din care nimeni nu se aștepta. Nu dinspre vest, nu dinspre unguri sau sași, ci dinspre est, dinspre stepele fără margini ale Asiei Centrale. Era iarna anului 1241. Mongolii lui Batu Han și ai lui Subutai au traversat Carpații prin mai multe trecătoare, lovind simultan și cu o violență care n-a mai văzut Europa de la căderea Romei. Trecătoarea Oituzului, trecătoarea Bran, trecătoarea Vlădeasa, toate au căzut în câteva zile. Cronicarul Rogerius de Apulia, care a supraviețuit invaziei și a scris despre ea în Carmen Miserabile, descrie tablouri de coșmar, sate arse, câmpuri pline de cadavre, râuri care curgeau roșii. Transilvania a fost devastată. Cetatea Rodna, importantul centru minier de pe Someș, a fost rasă de pe fața pământului. Civitas Rodna, cum o numeau documentele latine, a dispărut aproape complet din evidențele istorice pentru câteva decenii. Dar cel mai greu de calculat este impactul asupra comunităților mici, risipite prin păduri și văi. Acestea nu apar în cronici cu aceeași claritate ca cetățile sau mănăstirile. Ele apar indirect, în documente ulterioare, când cineva menționează un sat abandonat, un loc pustiu, o moșie fără stăpân. Și adesea, data referinței se plasează imediat după 1241 până la 1242, adică după invazia mongolă. Istoricul Ioan Aurel Pop, unul dintre cei mai importanți specialiști în istoria medievală a Transilvaniei, a arătat că invazia mongolă a produs o ruptură demografică profundă în toată zona Carpaților. O ruptură din care unele regiuni nu și-au mai revenit decât un secol mai târziu. Să stăm o clipă la acest gând. Un secol. 100 de ani în care pădurile carpatice au rămas parțial goale, în care potecile au crescut acoperite de iarbă, în care gardurile satelor au putrezit fără mâini care să le repare. Un secol de tăcere umană acolo unde fusese viață. Dar aceasta a fost doar prima lovitură.
A doua a venit dinspre nord și dinspre est și a purtat un alt nume. Înainte să ajungem acolo, spuneți-ne în comentarii, ați vizitat vreodată o zonă din Carpați unde ați simțit că locul e viu, cu povești, cu urme vechi, cu acel sentiment că acolo s-a întâmplat ceva important? Să continuăm. Dacă invazia mongolă a reprezentat un șoc brutal și rapid, cea de-a doua cauză a depopulării carpatice a acționat mai lent, mai insidios și tocmai de aceea a fost mai greu de observat de contemporani. A fost ciuma. Marea Ciumă Neagră, care a lovit Europa în valuri între 1347 și 1353, nu a ocolit Carpații. Venind dinspre porturile genoveze de la Marea Neagră, Cafa, Chilia, Cetatea Albă, boala a urcat pe căile comerciale spre interior, pătrunzând în Moldova, Muntenia și Transilvania. Cronica lui Ioan de Târnave, redactată în a doua jumătate a secolului al XIV-lea, menționează moartea cea mare care a lovit comunitățile din zona Sibiului și a Brașovului în jurul anilor 1349 până la 1350. Dar documentele sunt sărace tocmai acolo unde ar trebui să fie bogate, adică în descrierea impactului asupra satelor mici de munte, pentru că acele sate nu lăsau documente. Nu aveau cancelarii, nu aveau notari, nu aveau cărturari care să consemneze tragediile cotidiene. Ceea ce știm vine din documente indirecte. Proprietari feudali care solicită scutiri de impozite pentru că satele lor sunt pustii. Mănăstiri care raportează că nu mai au iobagi pe moșiile lor. Parohii din care lipsesc enoriașii. Toate acestea, concentrate în deceniile de la mijlocul secolului al XIV-lea, desenează un tablou clar. Zona carpatică a pierdut o parte semnificativă din populație într-un interval de timp extrem de scurt. Estimările demografice pentru această perioadă sunt, prin natura lor, aproximative. Nu avem recensăminte medievale românești, dar istoricii care au lucrat cu documentele existente, printre ei Șerban Papacostea, Radu Manolescu și mai recent cercetător de la Institutul de Istorie Nicolae Iorga din București, estimează că anumite zone din Carpații meridionali și orientali au pierdut între 30 și 50% din populație în urma combinației dintre invazia mongolă, Ciuma Neagră și conflictele militare continue din această perioadă. Jumătate din oameni, dispăruți. Și totuși, nici aceasta nu e toată povestea. Pentru că există un al treilea factor, poate cel mai puțin discutat în manualele de istorie, dar poate cel mai fascinant din punct de vedere uman. Și acela este alegerea deliberată de a fugi. Înțelegeți despre ce vorbim. Pădurile carpatice nu erau doar locul în care oamenii trăiau, erau și locul în care oamenii se ascundeau, refugiul, adăpostul de ultima instanță. Când coborau năvălitorii, tătarii în 1241, 1285, 1345, 1354, 1368 sau osmanlii în a doua jumătate a secolului al XV-lea, oamenii nu așteptau cu mâinile în sân, fugeau în pădure, se duceau sus, în zonele inaccesibile, în locuri pe care le cunoșteau și pe care invadatorul nu le cunoștea. Uneori se întorceau, alteori nu. Documentele medievale maghiare și transilvanene conțin zeci de referiri la fenomenul numit descălecat sau mutare, comunități care își abandonau vatra și se stabileau în altă parte. Aceasta era în parte o consecință a sistemului valac de transhumanță. Oamenii care și mișcau turmele sezonier știau deja că nu sunt legați de un singur loc, că supraviețuirea înseamnă mobilitate. Și când presiunile exterioare deveneau insuportabile, această mobilitate se transforma în migrație definitivă. Există un caz fascinant documentat în zona Văii Prahovei. În a doua jumătate a secolului al XIV-lea, mai multe sate menționate în documente anterioare ca active și populate, pur și simplu dispar din registrele fiscale ale voievodului Transilvaniei. Investigațiile arheologice ulterioare, realizate în special în secolul al XX-lea de cercetători ai Muzeului Județean Prahova, au scos la iveală urme de locuire medievală în zone de pădure densă, la altitudini neobișnuit de mari pentru așezări permanente. Semn că acei oameni s-au retras efectiv în inima muntelui, acolo unde armata unui voievod ostil sau a unui năvălitor tătar nu putea ajunge ușor.
Acesta este unul dintre paradoxurile fascinante ale istoriei carpatice. Pădurile care par astăzi goale au fost în anumite perioade mai populate decât văile de la poalele lor. Sau mai corect, au fost locul în care oamenii și-au dus viața în ascundere, în afara oricărei evidențe documentare, tocmai de aceea invizibil pentru istorici. Dacă ați ajuns până aici, vă rugăm frumos, apăsați butonul de like și abonați-vă la canal. Nu costă nimic, dar pentru noi înseamnă enorm și ne ajută să continuăm să aducem povești ca aceasta direct la voi. Acum să vorbim despre ceva ce puțin știu și care schimbă complet perspectiva asupra acestor dispariții. Există în documentele medievale ale Transilvaniei o categorie aparte de mențiuni extrem de revelatoare: documentele de retragere a drepturilor de pădure. Sistemul feudal medieval se baza pe controlul resurselor, iar pădurile reprezentau una dintre cele mai valoroase resurse existente: lemn de construcție, vânat, pășuni pentru animale, rășini, fructe de pădure, plante medicinale. Regii maghiari și nobilimea transilvaneană știau bine că cine controlează pădurea, controlează și pe oamenii care trăiesc în ea sau lângă ea. Prin urmare, începând cu secolul al XIII-lea și accelerând în secolul al XIV-lea, a existat o politică sistematică de restrângere a drepturilor comunităților românești valahi asupra pădurilor pe care le folosiseră din timpuri imemoriale. Documentele capitolului de la Alba Iulia, arhiva ecleziastică cea mai bogată din Transilvania medievală, conțin zeci de diplome regale prin care anumite zone de pădure sunt donate nobililor maghiari sau coloniștilor sași, fără nicio mențiune despre comunitățile românești care le foloseau. Acestea nu fuseseră consultate, nu fuseseră compensate, nu fuseseră mutate. Pur și simplu, dreptul lor de a exista în acel spațiu fusese anulat printr-un act de cancelarie scris în latină, pe un pergament pe care probabil nu l-ar fi putut citi nimeni din comunitățile respective. Ce se întâmpla cu un sat valah când pierdea accesul la pădure? Pierdea accesul la lemn de foc, pierdea pășunile alpine unde își duceau oile vara, pierdea locurile de vânătoare care completau dieta săracă a iernii, pierdea, practic, condițiile de supraviețuire. Nu era nevoie de o expediție militară pentru a goli un sat. Era suficient un act juridic semnat la curtea unui voievod sau a unui rege și comunitatea respectivă era condamnată la o moarte lentă sau la migrație. Istoricul Florin Mureșan, de la Universitatea Babeș-Bolyai din Cluj-Napoca, a studiat în detaliu aceste documente și a arătat că în perioada 1280 până la 1380 au existat cel puțin 47 de astfel de diplome care afectau direct drepturile comunităților românești din zona montană a Transilvaniei. 47 de acte juridice care, în esență, au scos oamenii din pădurile lor. Unii au plecat spre țara românească, care tocmai se forma ca entitate politică. Alții s-au retras mai sus, în zonele fără valoare economică, unde nu era nimic de revendicat. Alții au dispărut pur și simplu, asimilați sau sfărâmați de presiunile sistemului feudal. Dar să nu uităm că istoria rareori e o linie dreaptă. Nu toți au plecat. Nu toți au dispărut. Și tocmai aici intervine una dintre cele mai remarcabile povești de supraviețuire din istoria medievală a României. Există în zona munților Apuseni, în jurul actualei Albac și al Văii Arieșului, o continuitate de locuire românească documentată fără întrerupere din secolul al XIII-lea până astăzi. Oamenii de acolo nu au fugit nicăieri, nu s-au retras mai sus în munte, nu au dispărut, au rămas. Și au supraviețuit în ciuda tuturor presiunilor, datorită unui singur lucru: izolarea geografică. Munții Apuseni sunt chiar și astăzi un labirint de văi, creste și păduri dese care fac circulația dificilă. În Evul Mediu, fără drumuri moderne, fără hărți precise, aceste locuri erau aproape inaccesibile pentru o armată sau pentru un aparat administrativ care voia să controleze sau să schimbe ceva. Prin urmare, comunitățile din Munții Apuseni au trăit secole la rând în ceea ce putem numi o bulă de continuitate. Aveau voievozii lor locali, documentele îi menționează ca cnezi sau voievozi, aveau bisericile lor,
aveau obiceiurile lor juridice bazate pe dreptul valah sau ius valachicum, un sistem de norme nescrise, dar respectate cu strictețe, care reglementa dreptul la proprietate, succesiunea, relațiile dintre sate, rezolvarea conflictelor. Fără notari, fără tribunale regale, fără funcționari de stat și totuși cu o ordine internă remarcabilă. Aceasta este poate cea mai importantă lecție pe care o oferă dispariția și, paradoxal, și supraviețuirea oamenilor din pădurile carpatice. Locul condiționează soarta. Cei care trăiau în văile deschise, accesibile, pe drumurile comerciale, pe rutele militare, aceia au suferit cel mai mult. Invadat, taxat, controlat, strămutat. Cei care trăiau în izolare, în locuri pe care nimeni nu le voia cu adevărat, aceia au supraviețuit, plătind prețul izolării cu o viață mai grea, dar mai liberă. Acum să vorbim despre un aspect care aduce un plus de profunzime acestei povești și care adesea scapă din discuții. Dispariția fizică a oamenilor din păduri nu a însemnat neapărat și dispariția lor culturală. Oamenii care au migrat din Carpații Transilvaniei spre sud, peste munți, nu au dispărut pur și simplu în neant. Ei au construit altceva. Au fondat sate noi, au dus cu ei obiceiurile, cântecele, credințele, tehnicile de construire, sistemele de organizare a comunității. Procesul de descălecat, termenul folosit de cronicile românești pentru fondarea unor noi comunități, este documentat nu doar în legătură cu marile figuri legendare sau istorice, ci și la nivel micro, la nivel de comunitate. Există în zona Munteniei și a Olteniei numeroase sate cu denumiri care trimit direct la originea lor montană, transilvaneană: Sibiceni, Ardealul, Brașoveni, Ardeleanu. Acestea nu sunt denumiri arbitrare, sunt memorii geografice. Oamenii care au fondat acele sate știau de unde veneau și au păstrat acea memorie în numele locurilor unde s-au stabilit. Același fenomen îl vedem și în Moldova. Cronicile menționează, în a doua jumătate a secolului al XIV-lea, veniri repetate de oameni de peste munți, adică din Transilvania, care se stabilesc în noile principate. Unii sunt nobili sau cnezi care fug de presiunile sistemului feudal maghiar. Alții sunt simpli țărani care pur și simplu caută pământ mai bun sau un stăpân mai blând. Împreună, ei formează nucleul demografic al unei entități politice noi, România medievală timpurie, care se cristalizează tocmai în momentul în care Carpații îi expulzează, practic, pe unii dintre locuitorii lor tradiționali. Există o ironie profundă în această istorie. Presiunile care au golit pădurile carpatice au alimentat indirect formarea statelor medievale românești. Fără migrația din munți spre câmpie, fără acel flux continuu de oameni, tehnici, obiceiuri și know-how montan, principatele Moldovei și Munteniei ar fi arătat altfel. Poate nu ar fi apărut deloc în forma în care le cunoaștem, dar migrația a adus cu ea și o pierdere ireversibilă. Și aceasta este poate latura cea mai tristă a acestei povești. Cunoașterea locală, cel mai prețios lucru pe care îl poate poseda o comunitate care trăiește în simbioză cu un anumit teritoriu, se pierde când oamenii pleacă. Cei care știau fiecare potecă din Bucegi, fiecare izvor din Retezat, fiecare adăpost în Apuseni, care cunoșteau plantele medicinale ale fiecărei văi, ritmurile anuale ale vânatului, locurile unde se puteau ascunde în caz de primejdie, acei oameni, când au plecat sau când au murit, au dus cu ei o enciclopedie vie care nu a mai putut fi reconstituită niciodată. Există în tradițiile folclorice din zona Carpaților urme ale acestei cunoașteri pierdute, povești despre locuri magice din pădure, poienile zânelor, lacurile fermecate, pâraiele cu apă vie, care de multe ori corespund, conform cercetărilor etnografice, cu locuri reale, dar uitate. Poieni unde exista odată sate, lacuri lângă care oamenii se adăpau acum 1000 de ani, izvoare lângă care se oprea un drum medieval, acum complet dispărut. Mitul a înghițit istoria, dar nu a distrus-o complet. A conservat-o, deformat și fragmentat, dar perceptibil pentru cine știe să citească. Folcloristul Romulus Vulcănescu, care a studiat în a doua jumătate a secolului 20 tradițiile carpatice,
a arătat că multe dintre credințele legate de pădure și de ființele care o populează, mama pădurii, vânătorul negru, spiritele locului, nu sunt simple superstiții, ci coduri mnemonice, modalități prin care comunitățile medievale transmiteau generațiilor următoare informații practice despre teritoriu. Locuri periculoase, animale de temut, comportamente de evitat. Când oamenii au plecat, codurile au rămas, dar fără contextul lor practic, au devenit povești, basme. Această transformare din cunoaștere în mit este ea însăși o formă de dispariție. Nu a oamenilor de data aceasta, ci a sensului. Acum să ne întoarcem la documentele istorice concrete și să urmărim ce s-a întâmplat în câteva zone specifice, pentru că detaliul concret este cel care face istoria să respire. Zona Branului. Astăzi, Bran este celebru în toată lumea pentru castelul său, asociat, pe nedrept, dar nu complet fără bază, cu legenda lui Dracula. Dar în Evul Mediu, Bran era în primul rând un punct strategic crucial, trecătoarea care lega Transilvania de Muntenia, controlată de coroana maghiară și mai târziu de Brașov. Documentele de la sfârșitul secolului al XIII-lea și începutul secolului al XIV-lea menționează existența unor comunități românești în zona Branului și a văilor adiacente. Documente din deceniile 1330 până la 1360 arată că zona respectivă a suferit perturbări demografice severe asociate cu conflictele dintre regatul maghiar și voievozii munteni, dar și cu incursiunile tătare care au trecut prin această trecătoare în mai multe rânduri. Istoricul Petre Diaconu, specialist în istoria tătarilor în spațiul românesc, a documentat cel puțin 4 incursiuni tătare majore în zona Carpaților meridionali în perioada 1241 până la 1370. În 1241, 1285, 1345 și 1369. Fiecare din acestea a lăsat în urma ei pustietate. Satele din calea lor erau arse, oamenii erau uciși sau capturați ca sclavi, vitele erau luate, recoltele distruse și de fiecare dată recuperarea demografică a zonei dura ani, uneori decenii. Zona Buzăului de Munte. Văile Buzăului, Slănicului și Bălănesei, care taie adânc în Carpații de curbură, au fost în Evul Mediu o zonă de contact și de conflict între mai multe forțe. Transilvania la vest, Moldova la nord, Muntenia la sud. Documentele din secolul al XIV-lea menționează prezența unor comunități românești în zona acestor văi, dar și disparițiile lor succesive legate de conflicte militare. Interesant este că, spre deosebire de alte zone, Buzăul de Munte a cunoscut o repopulare mai rapidă, tocmai datorită poziției sale de trecătoare. Oamenii veneau și plecau, dar veneau alții în locul lor. Zona Maramureșului și a Rodnei. Aceasta este poate zona cea mai fascinantă din punct de vedere demografic. Maramureșul medieval a fost un teritoriu de autonomie românească remarcabilă. Cnezatele locale, Cnezia Maramureșului, au funcționat cu o relativă independență față de coroana maghiară mai mult timp decât alte zone. Documentele din secolul al XIV-lea, în special diploma din 1365 a regelui Ludovic I al Ungariei, menționează cnezii maramureșeni cu drepturile lor tradiționale, dintre care cel mai important era dreptul asupra pădurilor. Dar Maramureșul a cunoscut și el perioade de depopulare. Zona Rodnei, devastată în 1241, nu și-a revenit complet decât spre sfârșitul secolului al XIII-lea, și chiar și atunci cu o populație mai mică decât cea anterioară invaziei. Documentele miniere din acea perioadă, Rodna era un important centru de extracție a argintului, arată că producția a scăzut drastic după 1241, nu pentru că ar fi dispărut resursele, ci pentru că dispăruseră oamenii care să le exploateze. Este important să subliniem ceva despre mentalitatea medievală față de pădure, pentru că ea explică și felul în care oamenii răspundeau la aceste crize. Pădurea medievală nu era ceea ce înțelegem noi astăzi prin pădure, un spațiu natural protejat sau un loc de recreere. Pădurea medievală era un spațiu complex, ambivalent, deopotrivă resursă și pericol, adăpost și capcană, familiar și misterios.
Comunitățile care trăiau la marginea sau în interiorul pădurilor carpatice aveau o relație cu acest spațiu care era simultan practică și simbolică. Practic, pădurea furniza lemn, vânat, fructe, ierburi medicinale, pășuni alpine, adăpost în caz de primejdie. Simbolic, pădurea era locul unde trăiau forțele nevăzute, spiritele naturii, ființele supranaturale, granița dintre lumea vie și cea a morților. Credințele românești medievale, documentate indirect prin textele mai târzii ale cărturarilor și prin folclorul conservat, arată o lume în care pădurea era sacră, în care nu intrai fără a cere voie, în care nu tăiai un copac fără a te scuza față de spiritul care îl locuia. Această viziune asupra lumii, pe care specialiștii o numesc animism forestier, nu era o simplă superstiție. Era un sistem cognitiv coerent, care reglementa relația omului cu mediul înconjurător și care, prin interdicțiile și obligațiile pe care le impunea, servea un scop practic: protejarea resurselor forestiere pe termen lung. Comunitățile care credeau că spiritele pădurilor se răzbunau pe cel ce tăia arbori fără nevoie, nu defrișau la întâmplare. Comunitățile care credeau că anumite locuri din pădure erau sfinte și nu puteau fi atinse, lăsau în pace exact acele locuri care ar fi trebuit protejate din perspectivă ecologică: izvoarele, mlaștinile, pădurile de pe versanți abrupți. Merită să dezvoltăm mai mult această idee, pentru că ea ne conduce spre o înțelegere mai profundă a ceea ce s-a pierdut cu adevărat când oamenii au dispărut din păduri. Nu este vorba doar de o pierdere demografică, de niște corpuri care nu mai locuiesc un anumit loc. Este vorba de o pierdere cognitivă, de o pierdere de sens, de o pierdere a acelui tip special de cunoaștere pe care ocultul academic modern o numește cunoaștere situată, adică cunoașterea care există doar atâta timp cât există oamenii care o trăiesc zi de zi, în contact direct cu teritoriul la care se referă. Să luăm un exemplu concret. Comunitățile valahice din zona Părângului, unul dintre masivele cele mai sălbatice și mai izolate din Carpații meridionali, cunoșteau din generație în generație locurile exacte unde cerbii se adăpau toamna înainte de împerechere, locurile unde ursul își făcea bârlogul, locurile unde ghiocei înfloreau primăvara de vreme, semnal că ninsorile mari s-au terminat și că turmele pot începe să urce. Cunoșteau traseele pe care se putea traversa masivul în condiții de siguranță, chiar și iarna, dacă știai ce marcaje naturale să urmărești. Cunoșteau izvoarele cu apă curată și pe cele cu apă sulfuroasă sau feroasă, periculoasă pentru animale. Cunoșteau plantele cu efect medicinal și pe cele otrăvitoare și când anume trebuiau culese pentru a fi eficiente. Nimic din tot ce am enumerat mai sus nu era scris nicăieri. Exista numai în memoria colectivă a comunității, transmis oral, transmis prin practică, transmis prin participarea copiilor la activitățile adulților, un curiculum invizibil al supraviețuirii montane. Când comunitatea dispărea, prin moarte, prin migrație, prin asimilare, această cunoaștere dispărea cu ea, definitiv, fără posibilitate de recuperare. Cei care veneau în locul lor, coloniști, nobili noi, administratori ai sistemului feudal, nu aveau această cunoaștere și, ceea ce e mai important, nici nu o căutau. Ei aveau alte unelte, documente scrise, hărți, registre fiscale, sisteme de exploatare a resurselor bazate pe extracție maximă pe termen scurt, nu pe gestionare durabilă pe termen lung. Rezultatul a fost în multe zone o degradare rapidă a resurselor forestiere care durase secole sub îngrijirea invizibilă a comunităților valahice. Această degradare este documentată indirect, dar elocvent, în documentele fiscale din a doua jumătate a secolului al XIV-lea și din secolul al XV-lea. Înregistrări ale unor moșii care raportează scăderi ale veniturilor din vânătoare, semn că vânatul se rărește. Înregistrări ale unor mori hidraulice care funcționează cu intermitență, pentru că debitele râurilor s-au redus, semn că defrișările de pe versanți afectează regimul hidrologic. Înregistrări ale unor fânețe montane care nu mai produc ca înainte, semn că pășunatul excesiv, fără rotația tradițională practicată de valahi, a degradat pajiștile alpine. Natura nu minte. Și documentele care înregistrează scăderea producției,
Sunt, în felul lor, un memorial pentru oamenii care știau să trăiască în armonie cu un teritoriu pe care alții nu știau decât să-l exploateze. Dar mai e un aspect pe care trebuie să-l discutăm și care adaugă un nivel suplimentar de complexitate acestei povești. Rolul bisericii. Creștinismul medieval în spațiul românesc era un fenomen particular și fascinant. Spre deosebire de Europa Occidentală, unde Biserica Romei exercita un control instituțional strâns asupra comunităților credincioase, ortodoxia medievală românească funcționa în mare parte fără o ierarhie ecleziastică formalizată la nivelul satelor de munte. Preoții de sat, popi sau popi de lege românească, erau adesea oameni din comunitate, cu o educație sumară, care slujeau simultan ca preoți, medici tradiționali, judecători locali și păstrători ai memoriei colective. Nu depindeau de un episcop sau de o mănăstire îndepărtată, depindeau de comunitatea pe care o slujeau. Această structură, care ar fi părut dezorganizată sau chiar scandalos de informală unui prelat catolic din Occident, era în realitate extrem de rezilientă. Comunitatea și preotul ei formau un sistem integrat, în care funcțiile sociale și religioase se suprapuneau și se susțineau reciproc. Preotul nu putea supraviețui fără comunitate. Comunitatea nu se putea organiza social fără preot. Când una dispărea, dispărea și cealaltă. Acesta este motivul pentru care în documentele medievale, absența unui preot dintr-un sat era aproape întotdeauna un semn al dispariției sau al colapsului comunității respective. Nu absența preotului cauza dispariția, ci dispariția comunității ducea cu ea și preotul. O circularitate tristă, dar revelatoare. Există în arhivele Episcopiei greco-catolice de la Blaj, întemeiată mult mai târziu, în 1700, dar care a moștenit documente mult mai vechi, câteva referiri la sate fără preot din zona munților, datând din a doua jumătate a secolului al XIV-lea. Aceste sate nu mai apăreau în documentele episcopiei pentru că nu mai aveau cine să comunice cu ea. Oamenii dispăruseră sau se mutaseră sau trăiau în izolare completă, fără nicio legătură cu vreo structură administrativă sau religioasă externă. Tocmai această izolare completă, această existență în afara oricărei evidențe documentare, a făcut ca dispariția comunităților carpatice medievale să fie atât de greu de studiat și în același timp atât de fascinantă. Nu avem vocea lor directă, nu avem mărturia lor scrisă, avem urme, ecouri, reflexe indirecte în documentele altora, ale stăpânilor feudali, ale cancelarilor regale, ale preoților din zonele mai accesibile. Și din aceste fragmente, istoricii trebuie să reconstituie o imagine completă, ca un puzzle din care lipsesc prea multe piese. Dar uneori, natura completează ce documentele nu pot face. Și aceasta ne aduce la unul dintre cele mai spectaculoase tipuri de dovezi despre prezența umană medievală în pădurile carpatice. Siturile arheologice descoperite în locuri în care nimeni nu se aștepta să le găsească. În 1978, o echipă de cercetători de la Institutul de Arheologie din Cluj-Napoca, condusă de Hadrian Daicoviciu, efectua prospecțiuni de rutină în zona munților metaliferi din Apuseni. Nu căutau nimic anume. Urmăreau traseul unui drum roman vechi și au găsit, complet întâmplător, urmele unui sat medieval abandonat la o altitudine de aproximativ 900 de metri. Un loc neobișnuit de înalt pentru o așezare permanentă. Fundații de case din piatră și lemn, o vatră comună, un mic cimitir cu cruci de piatră simplă, fragmente de ceramică databile în secolul al XIV-lea. Niciun document medieval nu menționa această așezare. Nimeni nu știa că a existat. A trăit și a murit în tăcere completă, ascunsă de pădure și de altitudine, invizibilă pentru toată lumea, cu excepția celor care o locuiau. Știi probabil că în toată zona Carpaților există zeci sau poate sute de astfel de situri neidentificate încă. Sate medievale îngropate sub manta verde a pădurii, invizibile din aer, invizibile de pe drumuri, vizibile doar pentru cel care știe să citească micile anomalii ale terenului. O depresiune circulară ușoară, acolo unde era cândva un puț. O zonă cu vegetație diferită, acolo unde solul a fost modificat de activitatea umană. Un pâlc de pomi fructiferi sălbătiți, acolo unde era cândva o grădină.
Fiecare dintre aceste situri ascunse este o biografie silențioasă. O viață de sat care a durat poate 100, poate 200 de ani și care a dispărut fără să lase nicio altă urmă decât aceste modificări subtile ale pământului și ale vegetației. Oameni care s-au născut, au trăit, au iubit, au muncit, au suferit și au murit acolo, fără ca nimeni din afara lor să știe că au existat. Când acești oameni au dispărut din păduri, fie alungați de invazii, fie migrând spre câmpie, fie asimilați în sistemele feudale care le-au schimbat valorile, relația aceasta subtilă și echilibrată dintre om și pădure a dispărut cu ei. În locul ei a venit o altă viziune. Pădurea ca resursă de exploatat, ca sursă de profit, ca spațiu de cucerit. Și urmările acestei schimbări de viziune le vedem și astăzi, în pădurile diminuate și fragmentate ale Carpaților moderni. Să vorbim acum și despre un aspect care pune lucrurile într-o lumină diferită: rezistența. Nu toți oamenii din pădurile carpatice au dispărut pasiv. Mulți au ales să lupte, în felul lor, împotriva forțelor care îi împingeau spre dispariție. Rezistența nu era întotdeauna armată, deși cazuri de rezistență armată există și sunt documentate, în special în Maramureș și în zonele de graniță ale Transilvaniei. Mai des, rezistența era pasivă, subtilă, aproape invizibilă. Refuzul de a plăti anumite taxe, refugierea în păduri la apropierea agenților fiscali, mutarea turmelor pe trasee neoficiale, nerespectarea interdicțiilor de vânătoare impuse de nobilii noi, menținerea ritualurilor și a credințelor tradiționale în ciuda presiunilor de convertire sau de latinizare. Aceste forme de rezistență pasivă sunt documentate indirect, prin frustrarea evidentă a documentelor oficiale. Plângerile nobililor că iobagii lor fug la munte, înregistrările fiscale care arată că anumite sate plătesc constant mai puțin decât sunt evaluate, înregistrările judiciare care arată procese pentru braconaj sau pentru uzurpare de pădure, adică pentru că oamenii continuau să folosească păduri care fuseseră donate cuiva de regele maghiar, fără ca ei să fi recunoscut această donație drept legitimă. Există în această rezistență tăcută ceva profund uman și profund recognoscibil. Este modul în care oamenii fără putere politică sau militară supraviețuiesc în fața unor sisteme copleșitoare, nu prin confruntare directă, ci prin subtilitate, prin eludare, prin continuarea vieții lor în spațiile rămase libere, chiar dacă acele spații deveneau din ce în ce mai mici. Cel mai spectaculos caz de rezistență documentat din această perioadă este cel al knezilor din Maramureș, care au negociat cu coroana maghiară, pe parcursul a mai multor decenii din a doua jumătate a secolului al XIV-lea, menținerea privilegiilor lor tradiționale. Nu prin forța armelor, deși și aceasta a jucat un rol, ci prin diplomație, prin argumente juridice, prin trimiterea de reprezentanți la Curtea Regală din Buda, care să pledeze cauza comunităților lor. Un efort remarcabil de sofisticare politică pentru niște oameni pe care documentele oficiale îi numeau simplu vlahii de munte. Diploma din 1365, pe care am menționat-o anterior, este rezultatul acestor negocieri. Nu este o favoare acordată din bunătate regală. Este rezultatul unui proces lung și dificil, în care comunități care nu aveau altă armă decât argumentele lor juridice și persistența lor, au obținut, parțial, recunoașterea drepturilor pe care le avuseseră dintotdeauna. O victorie mică, fragilă, temporară, dar o victorie. Dar haideți să mergem mai departe în timp și să vedem ce s-a întâmplat în a doua jumătate a secolului al XV-lea, când o nouă forță a apărut la orizontul Carpaților. O forță față de care nici izolarea, nici cunoașterea locală, nici credințele tradiționale nu ofereau protecție completă. Expansiunea otomană spre nordul Dunării a schimbat fundamental ecuația demografică a zonei carpatice. Primele incursiuni otomane în Muntenia și Moldova au loc în deceniile 1390 până la 1420, dar impactul lor cel mai dur asupra populației carpatice se simte în intervalul 1420 până la 1480, când Imperiul Otoman, sub Murad al II-lea și Mehmed al II-lea, exercită o presiune continuă și devastatoare asupra principatelor românești.
Nu e vorba aici doar de bătălii și de campanii militare. E vorba mai ales de ceea ce istoricii numesc raziile de pradă, expediții otomane cu scopul explicit de a captura sclavi. Documentele otomane din această perioadă, studiate de istoricul Mihai Maxim de la Universitatea din București, arată că în cursul câtorva decade, zeci de mii de oameni din zona Munteniei și a Moldovei de Câmpie au fost capturați și duși în sclavie în Imperiul Otoman. Unii au ajuns la Constantinopol, alții la Edirne, alții în diverse provincii ale Imperiului. Aceasta a produs un efect secundar direct asupra pădurilor carpatice, un nou val de migrație dinspre câmpie spre munte. Oamenii din sate expuse, din zone deschise, ușor accesibile, s-au refugiat din nou în păduri. Munții au devenit din nou adăpost, ca în 1241, dar de data aceasta unii au rămas acolo definitiv, fondând sau refondând comunități montane care aveau să dea caracterul specific al multor sate de munte românești din perioada modernă. Există un document fascinant emis de Cancelaria voievodului Vlad Dracul în 1437, păstrat în Arhivele Naționale din București, în care se menționează că mai multe sate din zona subcarpatică a Munteniei sunt goale de oameni din cauza fricii de turci și se acordă scutiri fiscale pentru a atrage noi locuitori. Același document indică că unii dintre foștii locuitori ai acelor sate s-au retras în munți și în păduri, unde se găseau fără stăpân și fără lege. Aceasta era, în ochii Cancelariei voievodale, o problemă administrativă, dar pentru noi, astăzi, este o dovadă directă a acelui fenomen pe care îl urmărim, dispariția oamenilor în pădure. Și iată că ne apropiem de finalul acestui arc narrativ, dar nu înainte de a face o oprire la ceea ce eu numesc paradoxul carpatic, un fenomen care ilustrează mai bine ca orice altceva complexitatea acestei povești. Există un element pe care nu l-am discutat încă și care merită toată atenția noastră: economia dispariției. Nu în sensul abstract, academic al termenului, ci în sensul cel mai concret posibil. Ce se întâmpla practic cu bunurile, cu animalele, cu casele oamenilor care dispăreau din păduri? Răspunsul, atunci când documentele ni-l oferă, este de obicei același. Bunurile erau confiscate, distribuite sau pur și simplu dispăreau și ele. O casă din lemn abandonată în mijlocul pădurii nu supraviețuiește mai mult de câteva decenii fără îngrijire. Putrezește, se prăbușește, este înghițită de vegetație. Vitele rătăcite se sălbăticesc sau sunt preluate de oricine le găsea. Uneltele agricole, pluguri, coase, grebla, ruginesc și dispar. Grădinile, neîngrijite, revin la starea naturală în câțiva ani. Această volatilitate a bunurilor materiale ale comunităților mici este unul dintre motivele pentru care dispariția lor a lăsat urme atât de puține. Nu existau structuri din piatră, nu existau arhive, nu existau opere de artă sau obiecte de valoare care să reziste și să ateste prezența lor. Trăiau într-o cultură materială eminamente organică: lemn, lut, piele, pânză, și tot ce aveau se descompunea rapid după ce plecau sau mureau. Singurele urme mai durabile erau, paradoxal, cele mai mici: cioburile de ceramică, fusaiolele de lut ars, câte o monedă pierdută, catarame de centură sau de ham. Obiecte mici, nedramatice, pe care pământul le înghițea și le conserva fără să știe că face istorie. Și tocmai aceste obiecte mici, pe care arheologii le numesc cu un termen tehnic material minor, sunt cele care reconstituie astăzi prezența unor comunități medievale în locuri unde niciun document scris nu le-a pomenit vreodată. Există în această idee ceva profund și emoționant. O cataramă de centură găsită la 800 de metri altitudine în munții Bucegi este, în felul ei, un testament. Mărturisește că cineva a trăit acolo, că a trăit în condiții dure, cu îmbrăcăminte groasă prinsă cu catarame de fier, că a urcat pe acei versanți cu o turmă sau cu o sarcină în spate, că a trăit cu teama de iarnă și speranța primăverii. Nu-i știm numele, nu-i știm povestea, dar știm că a existat și că pământul i-a păstrat urma. Este aceasta, la urma urmei, toată istoria, un șir lung de urme lăsate de oameni care, în marea lor majoritate, nu au crezut că lasă vreo urmă.
Și una dintre satisfacțiile profunde ale istoriei ca disciplină este tocmai aceea de a descoperi acele urme, de a le da un context, de a transforma tăcerea în voce. Acum, înainte de a ajunge la concluzia acestei povești, merită să facem un exercițiu de imaginație istorică. Să ne gândim cum arăta, concret, viața unui sat carpatic în secolul al XIII-lea, înainte de valul invaziei mongole, pentru că, înțelegând ce s-a pierdut, putem aprecia mai bine dimensiunea adevărată a dispariției. Imaginați-vă o dimineață de octombrie pe Valea Dâmboviței Superioare, undeva în zona actualului județ Argeș. Soarele răsare târziu, blocat de crestele înalte. Văile sunt pline de ceață. De undeva, de sus, se aud clopotele oilor, acele clopoțele mici, de lemn sau de bronz, care urmăresc turmele în mișcarea lor lentă de pe pășunile alpine înspre iernatul la vale. Satul are 20, poate 30 de case mici cu pereți din lemn de brad, acoperite cu șindrilă sau cu paie. Fiecare casă are în față o mică grădină, îngrădită cu nuiele, unde mai cresc câteva rădăcinoase recoltate deja. Lângă sat, o moară cu apă zângăne monoton pe pâraul din vale. Ceva mai departe, pe un bot de deal, o bisericuță de lemn cu o cruce simplă pe acoperiș. Oamenii satului se cunosc cu toții. Ca să fie altfel într-o comunitate de poate 150 de suflete, ar fi imposibil. Știu cine e bolnav, cine are o dispută cu cine urmează să se căsătorească. Știu toate poveștile familiei fiecărui vecin, uneori pe mai multe generații. Această cunoaștere intimă și reciprocă nu este o simplă informație socială, este infrastructura de supraviețuire a comunității. Știi că Ilie știe să costure pieile de animale. Știi că baba Stoica cunoaște plantele care opresc sângele dintr-o rană. Știi că tânărul Drăghici, fiul fierarului, poate repara un plug rupt înainte de a-și pierde zborul. Economia acestui sat este simplă și robustă. Oi, capre, câteva vite, grâu și orz crescut pe terasele mici din vale, miere de la stupii din pădure, vânat când se putea, pește din pâraie. Nu era abundență, foamea bătea la ușă în fiecare iarnă lungă, dar era suficient și era durabil și funcționa de generații. Acum imaginați-vă că vine iarna anului 1241 și odată cu ea vine zvonul, mai întâi vag, ca un fum de foc îndepărtat, și pe urmă tot mai clar, că niște oameni călare, îmbrăcați în piele și fier, care trag după ei fumul satelor arse, se apropie dinspre est. Zvonul spune că nu pot fi opriți. Zvonul spune că nu lasă nimic în urma lor. Ce faci? Fugi. Iei ce poți lua, o pătură, ceva mâncare, cele mai mici și mai valoroase lucruri, și fugi în pădure. Sus, pe unde nu poate urca un cal cu un luptător în șa. Sus, unde zăpada e adâncă și potecile se pierd, și sper că durerile foamei și ale frigului vor fi mai suportabile decât ce-ți va face armata aceea dacă te prinde. Unii se întorc după câteva săptămâni și găsesc cenușa a ceea ce a fost casa lor. Alții nu se mai întorc niciodată. Fie pentru că nu au supraviețuit ierni în pădure, fie pentru că au decis că nu mai au la ce să se întoarcă și au continuat să meargă, spre sud, spre câmpie, spre un loc unde poate viața era posibilă. Și astfel, un sat care existase poate de 150 de ani a dispărut într-o singură iarnă. Înmulțiți această dramă cu câteva sute de sate mici răspândite pe versanții Carpaților, fiecare cu propria sa tragedie, cu propriul sau exodus, cu propria sa tăcere care a urmat. Și veți înțelege de ce hărțile demografice ale Transilvaniei arată atât de diferit înainte și după 1241. Pădurile carpatice au fost, în același timp, loc de dispariție și loc de supraviețuire, loc de moarte și loc de rezistență, loc din care oamenii au fugit și loc în care oamenii s-au refugiat. Același munte care a îngropat sub avalanșele istoriei sate întregi a și adăpostit, în cotloanele sale inaccesibile, comunități care n-au putut fi atinse de nicio putere exterioară. Și poate aceasta este moștenirea cea mai profundă a acestei povești. Ideea că locul face omul, dar și omul face locul. Că supraviețuirea nu este pasivă, nu este pur și simplu să rezisti în fața loviturilor, este activă.
Este alegerea unui anumit tip de viață, a unui anumit teritoriu, a unui anumit mod de a fi în lume. Oamenii care au dispărut din pădurile carpatice medievale nu au dispărut cu adevărat. Ei au continuat să existe, în alte forme, în alte locuri, cu alte nume, pe alte hărți. Unii și-au văzut urmașii devenind locuitorii principatelor românești. Alții și-au văzut obiceiurile supraviețuind în tradițiile folclorice ale munților. Alții și-au lăsat amprenta în toponimia locurilor, în numele satelor, al pâraielor, al pădurilor, al poienilor, o amprentă invizibilă pentru ochiul neatent, dar clară pentru cel care știe să citească pământul ca pe o carte. Carpații nu sunt o simplu șir de munți, sunt o arhivă vie, în care fiecare vale, fiecare potecă, fiecare ruină ascunsă sub mușchi și iarbă spune ceva despre oamenii care au trecut pe acolo, care au trăit, care au suferit, care au ales, care au dispărut și care în felul lor există și astăzi. Și mai există ceva pe care această poveste ni-l arată dacă privim cu atenție, că istoria unui teritoriu nu e niciodată liniară. Nu e un marș triumfal dinspre trecut spre prezent. E un dans complicat, cu pași înainte și pași înapoi, cu pierderi și cu câștiguri, cu comunități care dispar și altele care apar în locul lor, cu cunoaștere care se pierde și cunoaștere care se naște din nou din altă direcție. Pădurile carpatice au văzut toate acestea. Au văzut sate apărând acolo unde nu fusese decât pădure. Au văzut păduri acoperind locul unde fusese sate. Au văzut oameni fugind și oameni revenind. Au văzut generații care și-au construit viețile în umbra brazilor și generații care au plecat fără să mai privească înapoi. Și toate aceste generații, chiar și cele care au dispărut cel mai complet, au lăsat ceva în urmă. Un cuvânt dintr-o limbă uitată care supraviețuiește în denumirea unui pârau. O tehnică de construcție care s-a transmis de la meșter la ucenic, fără ca niciunul să știe de unde vine cu adevărat. Un cântec al cărui sens a fost uitat, dar a cărui melodie continuă să răsune la nunți și la culesuri, peste sute de ani de la moartea celui care l-a cântat prima oară. Aceasta este poate cea mai profundă lecție a istoriei carpatice medievale, că dispariția nu e niciodată completă, că oamenii lasă urme mai adânci decât cred și că uneori, cu răbdare și cu instrumentele potrivite, acele urme pot fi citite. Povestea dispariției oamenilor din pădurile carpatice nu are un singur vinovat și nu are un singur deznodământ. Are, în schimb, o lecție, că istoria unui popor nu se citește doar în documentele oficiale, în diplomele regale, în cronicile mănăstirilor, se citește și în tăcerea pădurilor, în formele neobișnuite ale unui deal care ascunde fundațiile unui sat, în povestea bunicii care spune că pe acolo nu e bine să mergi noaptea, fără să știe de ce spune asta, fără să știe că spune de fapt un adevăr vechi de 700 de ani. Aceasta a fost povestea dispariției oamenilor din pădurile carpatice medievale. O poveste despre supraviețuire și pierdere, despre forță și fragilitate, despre cum munții pot fi, la fel ca oamenii, deopotrivă cluzi și îndurători. O poveste despre cum istoria mare, invaziile, epidemiile, sistemele feudale, imperiile, se traduce în drame mici, individuale, în oameni care aleg între a rămâne sau a pleca, între a lupta sau a dispărea în liniștea pădurilor. Și dacă vrei să continui să explorezi astfel de povești, povești despre locuri, despre oameni uitați de istorie, despre misterele pe care documentele le ascund mai mult decât le revelează, atunci știi ce ai de făcut. Scrie-ne în comentarii dacă ai trăit sau ai vizitat zone din Carpați care ți-au lăsat senzația că acolo s-a întâmplat ceva, că locul are o memorie pe care nu o poți explica rațional. Suntem curioși să auzim experiențele voastre. Munții v-au așteptat secole, poveștile lor vă așteaptă și acum. Noi le vom aduce pe rând, una câte una, din arhivele tăcute ale pădurilor carpatice. Rămâneți cu noi și nu uitați să vă abonați la canal și să dați like la video. Aceste gesturi simple ne ajută enorm să continuăm să aducem la lumină povești pe care istoria oficială le-a uitat prea repede.